Am tot povestit de vinurile Cramei Serve, este momentul să îl cunoașteți, să-l descoperim și pe creatorul vinurilor Cramei Serve, Aurel Rotărescu, un nume foarte important în lumea vinului din România și un nume de referință atunci când vine vorba de o enologie. Aurel, cum e să fii enologul Cramei Serve de la bun început? E o responsabilitate, dar și o plăcere în același timp. Sunt multe satisfacții pe care le ai. Care este cea mai mare satisfacție a ta? Cea mai mare satisfacție ar fi când consumatorul sau cel care pune un vin de-al meu în pahar zâmbește după ce îl gustă. Deci e mulțumit. Unde găsești inspirație? Inspirația vine ușor, ușor. E multă muncă, e multă activitate în domeniul ăsta și îți vin pe măsură, inspirația îți vine pe măsură ce cauți, pe măsură ce descoperi oarecum anumite chestii în vin. Cum e să fii un enolog în România? Tu ai avut vreo experiență și în afara țării? Ai călătorit? Ai văzut în alte părți? Sunt enolog din 90, de când am terminat facultatea. Am fost în mici stagii în mai multe locuri în lume. Cu care soi te lauzi? Încerc să lucrez cât mai mult pe soiurile locale. Îmi plac lucrurile astea. Fetească albă, fetească neagră. Dar și soiurile fine, cum sunt Pinot, cum e Chardonnay, îmi plac. Ce părere ai de fetească albă în dealul mare? Eu zic că este la fel de valoroasă ca și fetească neagră. Mai puțin importanță i s-a acordat, dar ușor, ușor o redescoperim ca și pe fetească neagră. E un soi foarte valoros, spun eu. Eu acum am văzut ce vinuri ai pregătit și chiar ai pregătit și o fetească... Pot să și dovedesc. Te rog! O fetească albă în gama Vinul Cavalerului. Este prima gamă de vin pe care a produs-o Serve. La momentul ăsta o găsim mai degrabă în lanțurile de magazine. Da, este un soi care este foarte fin. Fetească albă, deși dealul mare nu este o zonă foarte, foarte prielnică pentru vinurile albe, dar aici, datorită particularităților sale, reușește să exprime foarte frumos și fructos, dar să aibă și o aciditate, un pH foarte bun, care să dea prospețime, vioiciune și care să facă ca vinul ăsta să reziste destul de bine în sticlă. Deci, după părerea mea, o fetească albă poate să stea 3-4 ani în sticlă și rămâne aproape la fel de proaspătă ca atunci când ai pus-o. Terra Romana, în schimb? Terra Romana este... Atunci când am reușit să facem lucrurile bine, ne-am propus să le facem și mai bine. Și așa am creat fiecare gamă. Adică am pornit de la Vinul Cavalerului, următoarea a fost gama Terra și abia după aceea am realizat cuveurile. Spun asta pentru că în vie și în vin lucrurile durează. Din momentul în care plantezi butucul și până când faci primul vin, deja e un timp, dar și din momentul în care ai început să faci primul vin, până îți dai seama cum lucrezi soiul, până via ajunge la o anumită maturitate care se exprime cum trebuie și zona și soiul, trece timp, ai nevoie de experiență pentru chestia asta. Toate lucrurile astea trebuie să se văd în vin ulterior. De ce Terra Romana, ca nume? Sună foarte bine. Da, și a fost ideea de a exprima pământul românesc, de a pune în valoare locul unde suntem și mai ales pentru consumatorii din afara României. Este frumos la miros, foarte frumos, dar la gust e o explozie de... Confirmă faptul că e plăcut. Da. E în egală măsură crocant și suculent și zemos și fructe proaspete și totodată diversificate între ele, începând de la frăguțe, căpșuni, smeuri, ai de toate, dar și trandafiri, foarte invitant. Trandafiri, ușor violete găsesc eu, partea de tipic de fetească. Știi ce îmi place foarte mult la acest vin în mod deosebit? Este o promisiune menținută în fiecare an la un vin care pare, adică dacă cu 10 ani în urmă nu se investea foarte mult într-un roze. Da. Iar Terra Romana roze este efectiv un punct de referință atunci când vine vorba de un roze care are în componență un soi autohton fetească neagră. Chiar e. Adică e o garanție, nu știi ce să iei, e un Terra Romana roze, că mergi la sigur. Da. Și nu e promovare, adică unde e camera? Nu e promovare. Lucrăm pentru chestia asta, pentru lucrul ăsta, în fiecare an.
pentru să nu dezamăgim consumatorii. Chiar e un punct de referință atunci când vin. Sunt ani mai buni, mai ușor de lucrat, sunt ani mai greu. 2021 a fost, ce gustăm acum, un an din cei mai buni, să spunem. Dar și în alți ani reușim să facem roze. Asta pentru că controlăm și suntem foarte atenți cu via, cu ce facem în vie. După aceea transpunem totul cât se poate de corect și de atent în cramă. Avem și mijloace, avem și experiență. Eu zic că de acum putem să facem chestia asta, să respectăm promisiunea, ca să zicem așa. O respectați de la bun început, zic eu. Da. Și avem aici un cuve. Cum spuneam, când am reușit să fim suficient de bine ancorați în ce se întâmplă vis-a-vis de vie, de cramă, de tot, atunci ne-am propus să facem și vinuri mai deosebite. Primul vin mai deosebit pe care l-am făcut a fost Cuvée Charlotte, care este un asamblaj. Eu spun asamblaj, nu cupaj, așa îmi place, pentru că folosesc cele 3 soiuri pentru a construi un vin mai bun decât ar fi fiecare în parte. Deci nu este o egalizare, o a pune în comun ca să mă laud fetească neagră, Cabernet sau Merlot. Ci încerc să fac când anii îmi permit, folosesc toate 3, Cabernet, fetească neagră, Merlot. Când sunt ani în care folosesc doar fetească neagră și Merlot sau Cabernet și fetească neagră, depinde de an, de fiecare soi ce poate să aducă în plus, ca finalul să fie mai complex, mai elegant, mai bun decât fiecare vin pe care l-am la îndemână. Întotdeauna am susținut că atunci când vine vorba de cupaje sau de blenduri în România, când avem fetească neagră, Cabernet și Merlot, ne putem bate între ghilimele cu orice vin din întreaga lume, pentru că este ceva ce nu are comparație. Da. Da, și eu sunt absolut de acord. Mai ales că feteasca neagră este soiul care complexifică, atât gustativ cât și olfactiv, tot ansamblu. Proporțiile nu sunt niciodată prestabilite. Fiecare an de recoltă ne oferă o anumită calitate și în funcție de asta putem să avem cele 3 soi în cantități diferite. Cabernet este cel care, în general, vine cu o structură, cu coloana vertebrală, ca să spunem. Dar sunt ani în care, dacă nu ajunge la maturitate, nu-l folosim. După aceea, feteasca neagră vine cu tot ce înseamnă îmbrăcat din punct de vedere organoleptic, din punct de vedere al calității, oferă catifelare, oferă lucruri foarte complexe. Merlot este cel care balansează prin rotunjimea lui, poate să dea chiar și volum, la un moment dat. Este cel care completează. Să zic, e un vin care, odată ce îl deguști, nu mai ai nevoie să spui nimic, își spune singur povestea. Da, e ușor la o degustare. Ce înseamnă? Lăsând deoparte vinurile pe care le faci și sunt multe, bune și unul mai bun ca celălalt, nu doar bun, unul mai bun ca celălalt. Chiar n-am numărat înainte, sunt 34 de etichete. 34 de etichete puse. Și nu numai etichete. Sunt vinuri care individualizate, fiecare pe gamă și pe... Ce înseamnă un vin bun sau foarte bun pentru tine? Un vin care mă face mai vesel, mă face mai deschis. Mă face să discut cu prietenii în momentul în care servesc un pahar de vin. Ați înțeles acum de ce sunt bune vinurile Crame Serve? Uite, asta înseamnă un vin bun. Da. Este o definiție pe care o să o împrumut de la tine atunci când o să am ocazia, pentru că până la urmă noi atunci când degustăm vinuri enorm și facem evaluări, le facem pentru noi și pentru profesioniști, dar până la urmă vinurile sunt consumate de către iubitorii de vinuri și până la urmă ăsta este vinul bun, vinul care se termină din sticla pe care o deschizi și se termină din... Exact! Da. Până la urmă asta este. Îți mulțumesc din suflet, Aurel, pentru ceea ce faci pentru vinul românesc. Pentru că nu o faci doar pentru Crama Serve, o faci pentru vinul românesc. Și nu pot decât să-ți mulțumesc atât în numele meu, cât și în numele celor care cred în vinul românesc. Îți mulțumesc! Cu plăcere și, încă o dată, sunt foarte bucuros când lumea apreciază ce fac.
Păi să fii sigur că nu doar apreciază ce faci, dar și pe tine ca și profesionist și ca și o persoană de referință atunci când vine vorba de lumea vinului românesc. Mulțumesc!